Robert în drill. Robert este în drill. Avem un ciortan. Așa, așa. Ține-l, ține. Până nu obosește. Stai 10 minute cu Cred ăla. că obosesc eu înainte. Trage stânga, trage stânga. Așa, așa. Stai. Atât. Ține-l sus. Așa. Nu trebuie să tragi tare de el, trage tati, el. că trage el. Numai Tu trebuie să-i pui contrele. Mai obosit. trage stânga. Dă-i spre trage stânga. Trage stânga. Așa. Ține de ea, tu ții de ea. Așa. Acum îi dai spre dreapta ușurel. Dar nu trebuie să-l forțezi, nu trebuie să tragi de el, da? Ușor, stânga. Obosești în ce e ciortenică. Are 17. Vom vedea? Eu parcă l-am văzut nici eu că aici la suprafață. Poate să fie mai frumos. Da, vezi? Așa. Dacă începe să iasă la suprafață, dă semnul de oboseală. Da, ia miciogul din ciu. Să bage în ăla. Da? Iată. Da? Bravo! Deci tu dai peste el. Nu, că e de reținut, să știi. E de reținut. Avem cântarul. Tati s-a mișcat vârful aia verde. A, da, din cea Am de. atins ilița. Da. E, și-a dat și drum. Mamă, ce mare e! Are 2 Ia. kg. A? Are vreun kil jumate. Are, mă, are, e ok. E ok. Să-ți facă așa poză, uite, așa, filmare. Păi da? Așa, ești pe Da. filmare, da? Bravo, tati. Asta e cârpa mea, nu e mea. Felicitări, e cârpa noastră. Dar avem și una Da? galbenă. Îi pup. Pa! Pa!